găsit la o serie de prezentări eseu intitulată Iisus dincolo de aparențe. Obiectivul acestor intervenții este de a-L descoperi pe Iisus așa cum a trăit, printre oamenii timpului său, ținând cont de mentalitățile, de concepțiile ascultătorilor lui imediați și urmându-L, înțelegându-L acolo unde a fost, să găsim noi semnificații ale existenței noastre acum și aici. Există în Evanghelii o întâmplare memorabilă cu acest personaj fascinant. Toți cei trei sinoptici, Matei, Marcu și Luca, o relatează plasând-o în primele luni ale activității învățătorului din Nazaret, potolirea furtunii pe lacul Galilei. Cel mai precis în descrierea făcută este probabil autorul Evangheliei după Marcu, o evanghelie inspirată, conform vechilor tradiții creștine, de Petru, un marinar pescar din zona Galilei și cel mai vocal dintre discipolii lui Iisus. Marcu situează evenimentul după primele parabole rostite de Iisus în regiunea Capernaumului. Parabole care au intrigat și descumpănit pe ascultători și chiar pe ucenici. La finalul zilei, Iisus propune cercului de apropiați să treacă pe partea cealaltă a lacului, într-o zonă locuită de o populație amestecată, disprețuită de evrei. Printre sirieni, greci, nomazi, sunt câteva localități de israeliți demni de toată ocara și disprețul conaționalilor. Pentru a supraviețui economic, sau mai degrabă pentru câștig, locuitorii din Gadara, așa cum se numea ținutul, s-au apucat să crească porci. O urăciune pentru un evreu, o sursă de contaminare permanentă cu necurăția rituală care te blochează în trăirea corectă a religiei iudaice. Așa că după o zi, cu parabole ciudate, neînțelese de mai toți ascultătorii, Iisus șochează din nou cu propunerea de a face o vizită unor nemernici, nedemni de numele de israeliți. Ucenicii au acceptat călătoria probabil împotriva dorinței lor, din respect pentru Iisus, dar în mintea unora dintre ei, întrebări sumbre își fac apariția. Oare omul acesta este Mesia? Am ales bine să-L urmăm pe El. Nu cumva ne-am înșelat în privința Lui? Și în timp ce corabia alunecă pe suprafața neagră a apei, în noapte, Iisus se întinde pe punte, lângă cârmă și adorme. Deodată, ca un ecou al întrebărilor din mintea lor, vântul începe să sufle. În câteva minute lacul fierbe, barca scârție din toate odgoanele, dansând macabru printre valurile înspumate. Curând marinarii încercați din corabie nu mai pot controla nimic. Dezastrul va fi total. Și atunci își aduc aminte de cel ce l-au luat drept referință spirituală și maestru în ale credinței. Și din nou sunt înmărmuriți de ceea ce văd. În tot acel vacar de voci, de șuierături, de apă aruncată pe punte, Iisus doarme, ca și când afară este o noapte înstelată, blândă, care te îmbie la vise. Disperații îl trezesc și cu năduf îl apostrofează. Învățătorule, nu-ți pasă că pierim? Nu e posibil așa ceva. Tu ne-ai antrenat în această traversare spre nicăieri, iar acum ne lași să fim înghițiți de furiile din jurul nostru? Iisus se ridică și nu adresează un cuvânt tovarășilor săi. Se întoarce spre apă, în direcția vântului turbat și strigă: liniște! Șt! Gura! Cam așa s-ar traduce cele două verbe scurte din relatarea lui Marcu, siopao, fimoo. Și dintr-o dată vântul îngheață. Valurile se retrag și în jur se lasă o liniște de mormânt. Șocul asupra celor din corabie a fost total. Textul spune în original phobeo phobos megas, adică s-au înfricoșat cu o frică mare, nemai resimțită până atunci. Îndoielile din mintea lor, reproșurile adresate învățătorului, au primit un răspuns total neașteptat. Iată că omul acesta, cu învățături îmbrăcate în parabole criptate, greu de priceput, ce și-a propus să întâlnească oameni pe care un bun credincios s-ar feri să-i atingă, omul acesta, nepăsător în aparență la zbuciumul apropiaților săi, are putere asupra naturii. Și nu orice putere, ci este capabil să schimbe totul într-o secundă doar prin cuvânt. Așa ceva numai Dumnezeu face.
Și atunci o întrebare șoptită țâșnește de pe buzele tuturor, în timp ce Iisus se așează liniștit în locul de unde se sculase. Cine este omul acesta de-l ascultă chiar și vântul și marea? Istoria o găsiți în Evanghelia după Marcu, în capitolul 4, versetele 35 la 41. Persoana lui Iisus s-a fascinat și în același timp a stârnit furtuni de controverse din momentul în care apare în istorie și până astăzi. Pozițiile pe care s-au situat unii sau alții au fost de la început radical opuse. Pentru unii Iisus este profet, învățător, salvator, Mesia, cel ales, chiar Dumnezeu în final. Pentru alții un bastard, cu origine îndoielnică. Părinții lui s-au căsătorit ca să ascundă graviditatea mamei, sau un agitator naiv și visător fără proiect politic coerent. Ori chiar mai rău, un dezechilibrat mental, cu o carismă puternică, înșelând mii de oameni, loviți de nedreptățile societății și ale vieții. Cale de mijloc aproape că nu există. Un învățat francez, filozof, teolog și istoric renumit la vremea lui, a încercat să-l situeze pe Iisus între aceste poziții ireconciliabile. Numele lui Ernest Renan. După câteva eseuri despre persoana lui Iisus, care au stârnit controverse uriașe, în 1863 publică lucrarea Viața lui Iisus. Dorința lui este lăudabilă în aparență. Își propune să reconcilieze cele două tendințe. Încearcă să dea satisfacție mai întâi fideiștilor, care vedeau în Iisus pe Dumnezeu întrupat, autorul unor minuni fără seamăn, prezentându-l pe Iisus ca un mare om, omul incomparabil, cum îl numea. Însă doar atât. Supranaturalul din Evanghelii, el se căznește să-l explice științific, uneori la limita ridicolului. De exemplu, înmulțirea pâinilor nu este altceva pentru Renan decât o probă de supraviețuire în condiții dificile de deșert a oamenilor din jurul lui Iisus, care a luat proporțiile unei epopei mai târziu. Pe de altă parte, amatorismul științific, de care dă dovadă în expunere, cartea lui este un fel de istorie poetico-filozofică, a stârnit vociferările adepților raționalismului extrem. În final, Renan a vrut să împace capra și varza, fără a reuși absolut nimic din ceea ce și-a propus. Succesul efemer al cărții a lăsat un gust amar pentru toată lumea. Papa Pius al IX-lea l-a numit blasfemiator european. Iar pentru istoricii francezi, părerea celor mai mulți este că diletantismul întreprinderii științifice a autorului a condamnat definitiv posibilitatea de a fonda în Franța istoria religiilor ca disciplină recunoscută de universitate. Este cel puțin părerea uneia dintre vocile cele mai importante din istoriografia franceză actuală, Madame Perrine Simon Nahum. Controversele din jurul lui Iisus sunt departe de a se fi stins astăzi. Cei mai mulți critici sunt militanți antireligioși care acționează adesea după un program stabilit dinainte. Într-un serial documentar despre Iisus, în 4 episoade, difuzat pe postul franco-german Arte, cineaștii autori ai materialului mărturiseau cu nonșalanță că intenția lor a fost de a evidenția impostura creștinismului, denunțând, citez, invențiile frauduloase, înșelătoriile și trădarea bisericii. Frumoasă mărturisire. Te documentezi după o idee prestabilită și prezinți un manifest anticreștin sub numele de documentar. Onestitatea istorică a multor așa ziși cercetători se acomodează prost cu militantismul antireligios, nefiind prea departe de fundamentalismul agresiv al fanaticilor credinței. Există însă și istorici cinstiți. Printre ei un anume Jean-Christian Petit-Fils, unul din cei mai mari specialiști ai epocii lui Ludovic al XIV-lea, o adevărată somitate în lumea academică. El s-a aplecat de curând cu minuțiozitatea unui savant asupra istoricității Evangheliilor. Aplicând metodele obișnuite de studiu și cercetare, ajunge la concluzia următoare și aș vrea să citez concluzia lui. Cele 4 evanghelii care fac parte din canonul bisericii reprezintă cea mai bogată sursă pentru a-L cunoaște pe Iisus din Nazaret.
În ultimele 2 secole, Evangheliile au rezistat vânturilor uscate ale atâtor analize hipercritice, exegetice sau istorice, încât astăzi nu mai poți să te îndoiești de autenticitatea faptelor raportate de acestea. Contradicțiile lor sunt legate doar de unele puncte minore. Ceea ce ne spun acum datele istorice exterioare, inclusiv ultimele descoperiri arheologice, se regăsesc de minune în textul Evangheliilor. Locuri, orașe, sate, frontiere, instituții, oameni, jocurile de putere între romani și evrei, între facțiunile rivale din iudaism și elementele de detaliu ale vieții cotidiene din Palestina dinainte de dărâmarea Ierusalimului în anul 70. Nimic mai evident. Iisus a existat. Ba mai mult, nu a fost mitologizat de biserică în Evanghelii, ci personajul lui corespunde datelor timpului, contextului, iar acțiunile sale au lăsat urme adânci. Acest Iisus din Evanghelii, aș vrea să-L descoperim, folosind toate informațiile interne și externe textului pentru a înțelege forța gesturilor și a mesajului Său. Cine este omul acesta? Fiecare încearcă să-L zugrăvească pe Iisus cât mai aproape de idealul pe care îl urmărește. Carismaticii îl revendică pe Iisus ca artizan al miracolelor incredibile. Numai că ar trebui să ia seama la avertizmentul lui Iisus privind bulimia de semne și minuni care slăbește puterea credinței. Iisus spunea, dacă nu vedeți semne și minuni, cu niciun chip nu veți crede. Evanghelia după Ioan, capitolul 4, versetul 48. Raționaliștii îl vor înregimentat în tagma lor. Problema este că Iisus a avut cuvinte grele pentru reprezentanții acestui cuvânt din vremea lui și care purtau numele de saduchei. Conservatorii îl reclamă cu putere pe același Iisus drept un mentor. Însă nu ar trebui să uite schimburile incendiare avute de el cu păstrătorii și amplificatorii tradițiilor. Pui de vipere, morminte văruite, nu sunt complimente cu care să te mândrești. Dizidenții, pornind tocmai de la curajul învățătorului din Nazaret de a ataca sistemul stabilit de cărturari, farisei și preoți, vor să-l pună port-drapel al cauzei lor, să nu se grăbească prea tare. Iisus nu a oferit niciun credit creierelor înfierbântate din secolul I. Nu are nicio treabă nici cu zeloții, nici cu esenienii sau cu alte secte contestatare. Iar atunci când este provocat să se pronunțe în privința taxei pentru templu sau al impozitului roman, Iisus are o atitudine elegantă care lasă fără replică pe cei puși pe gâlceavă. Dați dar cezarului ce este al cezarului, spunea el, și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Evanghelia după Matei, capitolul 22, versetul 21. Unii spun că Iisus este produsul ideologiei apocaliptice, extrem de prolifică înainte de dărâmarea Ierusalimului. Dar și aici diferențele sunt evidente. E adevărat că Iisus a avut câteva discursuri legate de sfârșitul timpului, de instaurarea împărăției lui Dumnezeu, dar a ținut să se demarcheze de voluptatea cu care literatura apocaliptică anunța un potop de catastrofe, una mai grozavă ca alta. Avertizarea lui Iisus în Matei 24 este să nu ne ambalăm în fața tragediilor lumii noastre, pentru că sfârșitul nu va fi nici atunci și nici așa, ci mai degrabă să fim atenți că finalul istoriei ne va surprinde ca hoțul noaptea. Nimeni, niciun curent, nici o biserică, nici o confesiune nu îl poate confisca pe Iisus. El rămâne al nostru, al tuturor. El este omul care, prin atitudinea și vorba sa, ne reînvață omenia, ne redă demnitatea și ne adună pe toți în aceeași familie. Cine este omul acesta? Mai circulă printre creștini o imagine duioasă, angelică a lui Iisus, reflectată cel mai bine de chipul actorului din filmul lui Zefirelli, Iisus din Nazaret. Ochi visători, păr lung, castaniu. Pentru mulți creștini, cuvintele lui sunt molcome, pașnice, muzicale. Oricât de mult ne place acest chip, realitatea prezentată în Evanghelii este total diferită. Iisus a fost provocator și subversiv pentru oamenii timpului său
Și rămâne așa până astăzi. Cuvintele lui, acțiunile sale sunt chemări la o analiză profundă a ceea ce suntem și a ceea ce credem. Prin parabolele sale a distilat adevăruri dureroase, dar necesare, schimbând și chiar inversând valorile. A atacat nu sabatul, cum a fost acuzat, ci maniera contemporanilor săi de a trata primul cadou făcut de Dumnezeu omenirii și nu doar iudeilor. Într-o prezentare ulterioară vom intra în miezul acestei tensiuni care l-ar fi putut costa viața pe Iisus. Imaginea lui Dumnezeu prezentată de Iisus este revoluționară și aproape neverosimilă. Dumnezeu este un tată care își pierde capul de bucurie atunci când unul din copiii lui nemernici și nedemni se întoarce acasă. Era prea mult pentru cei ce l-ascultau pe Iisus și poate părea exagerat și pentru mulți dintre noi astăzi. În privința metodei de învățare, autointitulatul rabin din Nazaret sparge toate codurile, citează doar Biblia, fără să facă referință la vorbele înțelepte ale tradiției bătrânilor. Ba mai mult, condamnă și ridiculizează înțelepciunea tot cuprinzătoare a tagmei învățaților. Și cum n-ar fi de ajuns doar atât? Atunci când predă ucenicilor săi o lecție practică de ceea ce înseamnă credință mare, le pune în față tabloul unui ofițer roman din trupele auxiliare sau pe cel al unei femei coborâtoare din cea mai nelegiuită stirpe, cea a canaaniților. Și ce scandal permanent întreține omul acesta atunci când intră în casele colaboraționiștilor evrei care și-au trădat nația și strâng impozite pentru ocupant, iar acolo, la masa acestor declasați, nu se închisește să mănânce alături de femei. O urăciune mai mare nici că există pentru cei din elita religioasă. Și cu cât năduf lor fi privit pe Iisus atunci când a scos în evidență rugăciunea săracă în cuvinte a vameșului, ridiculizând-o în același timp pe cea regulamentară a bietului fariseu. Cât despre alegerea discipolilor, Iisus nu are nicio noimă în selectarea oamenilor. Pune un zelot mâncător de romani și de cei care îi sprijină, pe un anume Simon, lângă Levi Matei, un vândut ocupației, care a strâns ani de zile bani pentru dușmani. Cadrele cele mai reprezentative sunt un grup de galileeni, marinari pescari, fără minimum de cunoștințe în tradiția bătrânilor, făcând mai mereu gafe pe care Iisus trebuie să le justifice și să le explice. Portretul lui Iisus în Evanghelii este cel al unuia care ne ia la întrebări, ne scoate din zona de confort cu care ne-am obișnuit. E provocator, dar nu în sensul de obraznic, lipsit de respect. Tot ce face și spune el ne obligă să gândim, să schimbăm drumurile certitudinilor noastre, construite în ani de zile, ne dezbracă în fața propriei noastre conștiințe și ne determină să îmbrăcăm hainele unor valori disprețuite de lume, dar atât de frumoase și rezistente într-o viață fragilă și nu întotdeauna liniștită. Cine este omul acesta? Printre ucenicii lui Iisus există unul care seamănă mult cu noi, entuziasmat de faptele senzaționale ale lui Iisus, impulsiv și gata de sacrificiu alături de învățătorul său când află că viața acestuia este amenințată. Noi îl numim cu un fel de condescendență necredinciosul, pentru că a îndrăznit să caute argumente palpabile pentru credința lui în Iisus. Nu este deloc un lipsit de credință. Dimpotrivă, sinceritatea, curajul de a se întreba și de a nu-și ascunde frământările îl vor conduce să descopere cel mai bun răspuns la întrebarea pusă atunci pe lacul Galilei după potolirea furtunii. Evanghelia după Ioan, capitolul 20, versetele 26 la 28 spune: După 8 zile, ucenicii lui Iisus erau iarăși în casă și era și Toma împreună cu ei. Pe când ușile erau încuiate, a venit Iisus, a stat în mijloc și le-a zis: Pace vouă! Apoi a zis lui Toma: Adu-ți degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune pe coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Drept răspuns, Toma i-a zis:
Domnul meu și Dumnezeul meu. M-aș bucura să ajungi la sfârșitul acestui drum prin Evanghelii, la cea mai frumoasă descoperire a lor. Să spui despre Iisus cu același fior în glas, la fel ca Toma cel credincios și loial: Domnul meu și Dumnezeul meu.